Aici trebuie să vii puternic. N-am ca să poți să ai momentul ăla. Așa spor, băieți, bravo! Mulțumim! Am urcat. Nu nici primul. Urcat când n-am avut viteză suficientă. Știi? Prima dată. Ai văzut, e? Trebuie să fie, trebuie să împingi. Cum ar veni? Trebuie să ai un pic de momentum, așa, să te ajute. Să? Un pic de... Dacă te oprești cum am făcut eu, mai e o soluție, dar aia trebuie super multă tehnică, eu nu știu. Faci un pic de... Să o pompezi un pic. Să o pompezi, să stai pe loc și dintr-o dată să dai un pas și să o împingi. Cum fac ăștia de la triaj, știi? N-am asemenea abilități. Ai filmat? Nu. Sau, bă da, filmează asta. Nici nu știam când e una dramă. Nu știu de când filmează. Hai să dăm la vale, nu? Zic. Așa, jos. Să mai înarăm un pic. Aici e o zonă foarte, foarte interesantă. Multe pietre. Trebuie avut o mare grijă. Problema este că în momentul în care plouă sunt foarte, foarte alunecoase secțiunile astea din traseu și trebuie avut o mare grijă. Abordarea traseului e bine să fie făcută pe interior. Dar acum, cum nu avem absolut nicio problemă, îi putem da la vale, puternic, cu încredere. Foarte frumoasă secțiunea asta, putem sărim peste, am trecut. O mică secțiune no camber. Și aici, cu o abordare frumoasă am împins-o, se poate sări. Conținere de viteză. Și am încetinit. Mulțumesc. Aici avem un trunchi de copac căzut. Așa. Bun. De aici îi dăm iarăși. Ușor, că am obosit. Ca pensionarii. Trebuie avută grijă la lume aici. Mulțumesc. Nici nu mai îmi ridic șaua, deși e la un buton distanță, ce înseamnă să fii leneș. De aici mai e o ultimă porțiune interesantă. Porțiune tot fără frâne.
Foarte frumos. Hai, venim încet. Și aia a fost.